pentru cei care luptă împotriva somnului și pentru propria mântuire, o conferință, o prelegere, episodul 3, Neobabelul. Sper să nu fie prea crucificantă. O să încercăm să o facem cât se poate pe înțelesul nostru. Tema și titlul este același pe care l-am prezentat și în celelalte, Neobabelul, aproximarea limbajului ca armă de persoasiune ideologică a noii culturi inclusive. Am făcut în precedenta prelegere, care poate să fie găsită pe internet pentru cei care încă nu au urmărit-o, am făcut câteva dintre cuvintele talisman, cuvintele vrăjite ale ideologiei care astăzi își arată roadele, nu, și efectele în viața noastră și în societatea noastră, în mod foarte, foarte epatant, suscitând și uimire și scandalizând credincioșii, și numai credincioșii, și oamenii, orice om de bună cuvință, nu poate să înțeleagă cum a ajuns lumea să fie cum este astăzi. Și noi asta încercăm cumva să înțelegem. Am încheiat acum 2 luni, când am făcut cealaltă conferință, cu cuvântul toleranță și am rămas la a continua cu discriminare. Sunt cuvintele acestea vrăjite de astăzi. Dar pentru că între timp s-a întâmplat un lucru important, am zis că se cade să modific un pic prelegerea și mă bucur că Părintele a pomenit lucrul acesta, a pomenit de Sfântul Părinte Papa Emerit de pie memorie, Benedict al XVI-lea, Cardinalul Ratzinger, care a publicat postum, nu? Secretarul dânsului a publicat o carte, se numește Ce este creștinismul? A apărut chiar în această săptămână și cumva, cu claritatea care este caracteristică Papei Benedict, a surprins multe dintre lucrurile pe care eu încercam cumva să le adun din mulți alți autori și atunci merită să pornim de la el și vreau să și încheiem cu concluziile Papei Benedict, acolo unde spune și ce e de făcut în această situație, în ce direcție să ne îndreptăm. Și reiau de acolo de unde am lăsat data trecută, de la toleranță. Unul dintre capitolele acestei noi cărți este despre așa zisa intoleranță a religiei. Astăzi religia și creștinismul și biserica sunt acuzate că nu înțeleg, că nu sunt suficient de înțelegătoare, că nu sunt suficient de deschise, că n-au o inimă suficient de generoasă, de largă și cad în intoleranță religioasă. Și Sfântul Părinte a atras atenția asupra unei distorsionări a noțiunii de toleranță. O spun pentru că tema noastră este limbajul ca și armă de convingere. Și cum convinge? Distorsionând noțiunile, dându-le alt sens. Și aici avem și cu toleranță și intoleranță același fenomen. Răspunzând amplei monografii a filozofului și teologului german Eckhard Nordhoffen, publicat în 2018, Puterea anarhică a monoteismului, Papa Benedict reflectează asupra crescândei intoleranțe, atenție, exact opusul, intoleranțe, împotriva creștinilor, exercitată în societatea contemporană, în numele toleranței. Cumva,
spune Papa Benedict, statul modern, ultratolerant, se simte obligat să fie intolerant cu religiile care au pretenție de adevăr. A spus Părintele înainte de a încheia Sfânta Liturghie. Da? Adevărul adevărat. Pentru că aceste religii cu pretenții de adevăr ar fi în esența lor intolerante. Deci nu se poate cu ele decât fiind și tu intolerant. Benedict, analizând conceptul de monoteism și analizând câteva exemple vechi testamentare de presupusă intoleranță religioasă, arată, sigur, într-un text mai lung, eu doar parafrazez și sintetizez, arată cum această teză este falsă, cum că religia într-un singur Dumnezeu adevărat ar fi în sine intolerantă cu celelalte religii sau culturi. Violența religioasă pe care o regăsim în Vechiul Testament nu era aceea a unui monoteism abstract, cum este perceput astăzi monoteismul, ideologic intolerant cu celelalte religii, ci a fost determinată de coerența intimă dintre morală și credință. În fapt, a fost, nu, dacă gândiți-vă la lupta lui Israel pentru supraviețuire, în vremea lui Ilie, în vremea lui Iosua, da? Au fost foarte multe situații complicate în vremea Macabeilor. Nu, toate acestea au reprezentat, de fapt, lupta de supraviețuire a credinței într-un singur Dumnezeu, atacată, violent, de falsitatea idolatriei impusă de diversele regimuri politice care urmăreau să compromită fidelitatea lui Israel față de legământul cu Dumnezeu. Nu? Sigur că dacă te aperi când ești atacat de hoț și te aperi și violent, pentru că el e violent, hoțul te va acuza că l-ai agresat. Așa a fost cazul conflictului dramatic dintre Ilie și Izabela, de exemplu, sau dintre regimul elenist și frații Macabei. Ori de câte ori regii lui Israel căutau să fie în rând cu lumea, în schimb, că a existat și varianta cealaltă, hai să fim și ecumenici, rezulta o tentativă de acomodare cu religiile înconjurătoare și, de aici, o falsă pietate care ajungea la aceeași concluzie, adică la amenințarea cu dispariția adevăratei religii. Ori printr-un fals ecumenism, ori prin violență, nu, din partea statelor idolatre. Caz proverbial este cel al marelui rege filozof Solomon, a cărei toleranță religioasă în a doua parte a vieții, știți, povestea nu, cred că trebuie să intru în detalii, este deplorată în Sfintele Scripturi ca o cădere în extrema nebunie a cultului idolatric. Cazurile de intoleranță ale Vechiului Testament, vedeți, toleranța nu este bine văzută în Vechiul Testament. Cazurile de intoleranță ale Vechiului Testament nu sunt decât răspunsul concret la amenințarea constantă cu extincția a credinței lui Israel, urmărite de regimuri politice păgâne intolerante. Ceea ce s-a confruntat acolo, de pildă în cazul Macabeilor, nu a fost intoleranța monoteismului cu intoleranța păgânismului, ci s-au confruntat mai degrabă intoleranța unui stat totalitar, elenist, Siria elenistă, care accepta o unică formă de viață validă. Toți să trăiască, cum spunem noi, după legile noastre. Această unică formă de viață validă s-a confruntat cu fidelitatea față de credința străbunilor și modul de viață adecvat acesteia, care era ebraismul în Vechiul Testament. Eleniștii păgâni urmăreau crearea unei culturi unitare, cum se încearcă și astăzi, iar pentru aceasta aveau nevoie de abolirea, ștergerea cu totul a culturii ebraice și a credinței ei, incompatibilă cu modelul cultural unificat elenist. Strigătul
lui Matatia, Macabeul, nu vom asculta de ordinele regelui pentru a devia de la religia noastră nici la dreapta, nici la stânga, nu reprezintă o formă de intoleranță. Sigur, reacția lui a fost una foarte viscerală. Nu știu dacă știți povestea, când a venit reprezentantul regelui și i-a propus compromisul, i-a tăiat capul. Și, sigur, de aici reiese, aoleo, religia este violentă. Dar aici trebuie făcută o diferență între Dumnezeu și om. Nu Dumnezeu i-a tăiat capul. Biblia nu relatează doar virtuțile oamenilor lui Dumnezeu. Relatează și eșecurile oamenilor lui Dumnezeu. Și ceea ce oamenii lui Dumnezeu au făcut fără ca Dumnezeu să le ceară. De asta Biblia este foarte sinceră și francă, nu se ascunde. În Biblie regăsim și pe Sfântul Petru, care primește prima dată revelația că Iisus este Fiul lui Dumnezeu, și în același capitol, în aceeași pagină, Iisus îi spune: "Înapoi a mea, Satană." Da? Biblia e foarte sinceră cu oamenii. Și trebuie să facem o diferență acolo între ce fac oamenii lui Dumnezeu și ce le spune Dumnezeu să facă. Dar și așa, nu reacția viscerală, ci declarația de dinainte nu reprezintă o formă de intoleranță, ci zelul aprins al fidelității față de legământul cu Dumnezeu, față de legile Lui și de adevărul Lui. Revolta Macabeilor a făcut posibilă în cele din urmă instituirea unui nou stat în Israel, după ce a fost distrus de eleniști. Aceasta se numește fidelitate, nu intoleranță. Este lupta pentru supraviețuirea unei religii atacate de un regim de putere care se impune violent. De ce am spus toate lucrurile acestea? Că-s de mult. Sunt de mult, dar astăzi este la fel. Noi trăim într-o nouă societate care, vedeți, consideră că religia este intolerantă și este obligată să devină intolerantă cu religia. Astăzi, continuă Papa Benedict, în noile condiții istorice, este vital să conștientizăm cum miza intoleranței moderne împotriva creștinilor nu este atât adevărul cât puterea. Gândirea modernă nu este interesată de adevăr. Nu zicea de budism, da? Nu de adevăr, ci de putere, de stăpânirea unui spațiu geografic cu resursele lui. Gândirea modernă nu mai caută adevărul despre ceea ce există, despre realitate, ci vrea doar să dobândească putere asupra ceea ce există, să controleze, să manipuleze. Vrea să remodeleze lumea în funcție de propriile nevoi și dorințe. Aceasta este adevărata problema timpului prezent. Închei citatul din Papa Benedict. Deci omul de astăzi, omul modern, nu mai este mulțumit cu ce se vede, ci trebuie să spună el ce se vede, ce înseamnă ce se vede. Cineva s-a născut bărbat, dar el zice că e femeie. Dar dacă se uită bine, el tot bărbat e. Nu, dar el insistă că e femeie, pentru că el vrea să fie femeie. Vedeți? Nu este interesat de adevăr, de realitate. E interesat de ceea ce vrea el. Creștinii, în schimb, sunt cei care caută adevărul, caută adecvarea vieții lor la adevăr. Necreștinii caută dominația și adecvarea vieții și a realității la propriile lor dorințe și pofte. Dacă ne gândim la creștinismul din primele secole, nu știu dacă ați citit vreodată vreun autor de atunci, merită să citiți pentru că suntem din nou în această situație. Spune aici Papa Benedict și spun și eu, creștinismul n-a fost perceput ca o religie. A fost perceput ca o filozofie în spațiul mediteranean, ca fiind adevărata căutare a adevărului, calea corectă de căutare și de găsire a adevărului. Creștinismul primar în antichitate
n-a fost perceput ca o religie, ci în primul rând ca o căutare a adevărului, ca fiind adevărata filozofie, religia adevărului, dacă vreți, religia adevărată în care Dumnezeul filozofilor, Socrate, Platon, Aristotel, s-a întâlnit cu Dumnezeul concret al religiei ebraice, creatorul și stăpânitorul întregului pământ. Astăzi, continuă Papa Benedict, religia creștină este privită din afară, adică de necreștini, ca o religie alături sau deasupra altor religii, deasupra pentru că e cea mai numeroasă. Creștinismul însă se înțelege pe sine însăși în esență ca adevăr și pe acest adevăr își întemeiază pretenția de universalitate. Dar tocmai aici se inserează critica actuală la adresa creștinismului. Adică, astăzi, revendicarea adevărului este considerată ca fiind o agresiune, o intoleranță în sine. Vii tu să spui că tu ai adevărul, este ca și cum mi-ai tăia cuiva gâtul. Ce, eu n-am cap? Nu poți să spui că ai adevărul. Adevărul și toleranța par a fi, deci, contradictorii. Nu se potrivesc unul cu celălalt. Intoleranța creștinismului ar fi strâns legată de pretenția sa de adevăr. La baza acestei concepții se află suspiciunea că adevărul ar fi în sine periculos. Cel mai mare pericol pentru lumea asta este să spună cineva că a aflat unicul și absolutul adevăr. Asta înseamnă că toți sunt proști și că oamenii nu mai sunt semizeii care se cred că sunt. Din acest motiv, tendința de bază a modernității se îndreaptă tot mai clar către o formă de cultură independentă de adevăr, ruptă de adevăr. În cultura postmodernă a noastră, care îl consideră pe om creatorul lui însuși, omul își face propriul destin, și contestă faptul original al creației, nu ne-a creat Dumnezeu, am luptat noi prin euglena verde și prin nu știu ce alte forme să ajungem deștepții de astăzi. Există dorința de a recrea lumea împotriva adevărului ei. Și concluzionează Papa, care este concluzia la lucrurile acestea? Statul modern al lumii occidentale se consideră pe de o parte ca fiind o mare putere a toleranței, care rupe cu tradițiile stupide și preraționale ale tuturor religiilor. Mai mult, prin manipularea radicală a omului și distorsiunea sexelor prin ideologia de gen, statul modern se opune în mod special creștinismului. Această pretenție dictatorială de a avea întotdeauna dreptate printr-o aparentă raționalitate pretinde abandonarea viziunii creștine despre om și abandonarea stilului de viață creștin derivat din această viziune, considerată ca fiind prerațională. Care este viziunea creștină despre om? Că omul a fost creat după chipul și asemănarea lui Dumnezeu. Care Dumnezeu? Că nu există. Și dacă a existat, a murit. Da? Deci, nu există acest om. Noi spunem cine este omul. El a evoluat și încă evoluează și cine știe cum vor fi oamenii peste 20.000 de ani. Și deci noi nu știm de fapt cine e omul, pentru că omul este în devenire. Și este foarte periculos să spui tu că știi cine e. Apoi noi spunem că știm, că este chipul și asemănarea lui Dumnezeu. Fals. Toate lucrurile acestea ar trebui abandonate ca fiind preraționale. Intoleranța acestei aparente modernități față de credința creștină, deși încă nu s-a transformat într-o persecuție deschisă, că și asta este o variantă întotdeauna, totuși se prezintă într-un mod din ce în ce mai autoritar, urmărind să obțină printr-o legislație corespunzătoare, atenție,
extinția a tot ceea ce este în esență creștin. Repet, statul modern al lumii occidentale urmărește să obțină, prin modificarea legislației, extinția a ceea ce este în esență creștin. Să nu uitați lucrul ăsta, de asta a spus Papa, această carte să se publice după moartea mea. Atitudinea lui Matatia Macabeul, nu vom asculta de ordinele regelui, în paranteză zice Papa Benedict, care astăzi ar fi legislația modernă, este și cea a creștinilor de astăzi, sau ar trebui să fie. Dar, și aici trimit la concluzia prelegerii de astăzi, atenție, că am spus că i-a tăiat capul, da? Spune Papa, zelul lui Matatia, pe de altă parte, nu este forma în care s-a exprimat zelul creștin. Zelul autentic își ia forma esențială din crucea lui Iisus Hristos. Da, asta lăsăm pentru concluzie. Da? Există diferență între profeții zeloșii Vechiului Testament și cei ai Noului Testament. Și lucrurile astea nu trebuie amestecate. E același zel pentru fidelitatea față de Dumnezeu, dar modul de exprimare nu este violent, ci este crucea, asumarea suferinței. Dar asta o lăsăm, cum am spus, la capăt. Un alt cuvânt, asta a fost pentru toleranță și intoleranță. Și am spus-o ca să setăm un pic, să punem un pic scena, da? Scena este aceea în care noi mergem spre o persecuție cum nu am mai văzut lumea asta și biserica. Și ne va veni de la statul occidental, dacă statul occidental rămâne așa cum este acum și merge, evoluează în această direcție. Până la urmă, această persecuție va deveni și vizibilă și violentă. Acum, un alt cuvânt vrăjit este discriminare. Este un alt cuvânt magic, manipulat pentru a crea confuzie. Așa cum am spus, aceste cuvinte magice și-au puterea de fascinație în emoția puternică pe care o provoacă. Sunt folosite pentru a trezi emoțiile cele mai curate și mai nobile în situații provocate deliberat, pentru a asocia ideea de nedreptate cu orice fel de discriminare. Acum, discriminare, cuvântul în sine, dacă aveți Dex sau pe internet căutați, așa cum este definită ca noțiune în mentalitatea comună, discriminarea nu este rea în sine. Dar în vremurile noastre mai noi, ea este asociată intenționat și sistematic cu situații nedrepte, până când, involuntar și fără să-și dea seama, persoana comună admite o legătură între cele două realități, nedreptatea socială și discriminarea. Legătură în realitate inexistentă, dar prin acest subterfugiu al emoției suscitate, repetat și sistematic, omul leagă în mintea lui ideea de discriminare de ideea de nedreptate. În Dex, de pildă, a discrimina își păstrează încă, până s-or trezi unii să schimbe din Dex, că în Statele Unite și în Marea Britanie ăsta este sportul național, să redefinească toate cuvintele și să elimine cuvinte din vocabular. În Dexul românesc avem încă cele două sensuri, pozitiv și negativ. Sensul pozitiv este la discriminare a face deosebire, a face distinție, a deosebi ceva de altceva, a discerne. Sensul negativ, al doilea, este, citez din Dex, politică prin care un stat sau o categorie de cetățeni a unui stat sunt lipsiți de anumite drepturi pe baza unor considerente nelegitime, cum ar fi, de exemplu, discriminarea rasială. Asta suntem toți de acord, că nu ar trebui să existe.
Există așadar o discriminare legitimă atunci când se face distinție între două categorii de oameni pe considerente legitime. Un exemplu simplu, urcă în avion numai cine are bilet. Ce-ar fi să zică? Nu, păi să urce și ăla care n-are, că altfel îl discriminezi. Nu? Sau pot intra, se pot împărtăși numai cei ce sunt în stare de har. Și asta e o discriminare legitimă. Încă. Și există o discriminare rea, când distincția se face pe considerente nelegitime. În avion, de exemplu, pot să urce numai blonzii. De când și până când. Asta ar fi nelegitim. Sau pot intra în biserică numai sfinții. Nu, pot să se împărtășească doar cei ce sunt de har. În biserică poate să intre oricine. Sigur, a fi martor la o discriminare nelegitimă, cum ar fi, de exemplu, marginalizarea unui copil străin, stârnește emoții foarte puternice de simpatie față de cel discriminat pe nedrept. Vrăjirea cuvântului în ce constă? Constă în a folosi discriminare strict în acel sens peiorativ, până când în subconștientul colectiv cuvântul va stârni automat acele emoții nobile în favoarea nedreptățitului și atunci când este vorba de forme legitime de discriminare. Prezentate tendențios în mass media ca fiind nelegitime. Și vedeți că se schimbă imediat raționalitatea comportamentului. Astfel, din cauza unei emoții prea puternice, instigată intenționat de mass media, omul ajunge să nu mai fie capabil să discearnă între drept și nedrept. Și s-a făcut intenționat. Cineva care știe cum funcționează psihicul uman, o face pe bani, intenționat prin mass media. Să fiți foarte atenți dacă aveți televizoare în casă. Cui îi place Tolkien și Stăpânul Inelelor, acolo sunt palantire, nu-i voie cu palantire. Da? Că pe acolo vine puterea celui rău. Fără ecrane. Sau cu ecrane numai dacă ești în stare să faci discernământ. Vă dau un caz, cel mai banal. Mă gândesc că l-ați văzut la televizor când s-a întâmplat, în 2015. Caz de manual. Angela Merkel și fetița palestiniană. Nu știu dacă știți cazul. Îl căutați pe internet și îl găsiți. Inițial, Angela Merkel, când a fost pusă în situația de a hotărâ ce să facă cu fetița care a ajuns ilegal în Germania, s-a gândit, măi, dacă acum eu spun că deși este ilegal, e permis, creez un precedent. Și după aia cum îi mai opresc pe restul? Deci, inițial a avut reacția rațională la situație. Nu toți imigranții pot rămâne în Germania. Unii vor trebui să meargă acasă. Asta i-a spus fetiței și s-a dat la televizor. Vai, și a fost un scandal până la cer și înapoi. Cum să dai afară din țară o fetiță? Dar după ce mass media a criticat-o câteva zile la rând, evident, nu cu argumente raționale, niciodată raționale, că modernitatea nu iubește adevărul, ci doar cu argumente din acestea sub centură emoționale, da? Ai făcut să plângă o fetiță nevinovată. A cedat Angela Merkel, nu doar în acel caz al fetiței palestiniene, ci a schimbat complet politica țării față de migrația din Orientul Mijlociu. Asta urmăreau. De asta au și creat cazul. Astea sunt vrăjile. Da? Se vrăjesc situații și cuvinte pentru a se obține niște drepturi și niște avantaje politice. Aceeași problemă se repetă astăzi în Texas cu migranții sud-americani. Nu au dreptul să intre în masă în țară străină fără documente valabile, dar mass media ignoră ilegalitatea și folosește argumentul emoțional. Și bunicii voștri au fost imigranți odată. Trecând însă cu vederea situația istorică foarte diferită de atunci, nu? Când nu era ilegal să vină.
ci se putea veni, pentru că statul american încă era în formare. În concluzie, lumea nu mai este condusă astăzi după criteriile raționalității, ci este manipulată emoțional de cei care au învățat arta manipulării psihologice a maselor prin mass media. Cu cât mai mult radio, televizor, internet în urechile oamenilor, cu atât mai puțin vor avea urechi de auzit și ochi de văzut. Dacă vrem să pricepem ceva din haosul lumii contemporane, nu putem ignora acest proces. Nu este numai un caz aici și acolo. Este o revoluție culturală în curs. Războiul semantic despre care noi discutăm este doar o fațetă a acestei revoluții. Lupta pentru drepturile LGBT este și ea doar o fațetă a acestei revoluții. În curs de desfășurare este o revoluție totală, menită să desfințeze efectiv starea de lucruri anterioară, esențialmente creștină. Oamenii, nu, am citat din Papa Benedict, că de asta am citat. Ce a spus? Statul modern urmărește să elimine complet orice este de esență creștină. Oamenii de aceea sunt dezorientați și nu înțeleg cum s-a putut ajunge în situația aceasta în așa scurt timp. De pildă, nu numai cu imigrația, da? Asta a fost numai un exemplu. Să se legalizeze drogurile în foarte multe state. Să se legalizeze pedofilia. Acum se propune și în Europa, nu știu dacă ați auzit sau sunteți la curent sau nu. Să se legalizeze pornografia gratuită pe internet. Dacă spuneai bunicilor noștri așa ceva, spunea că au venit dracul pe pământ. Fără prea multe explicații, da? Să se legalizeze homosexualitatea și transexualitatea. Nu, astăzi în Spania, un copil de 7 ani poate hotărî că nu mai este băiat, e fată. Și părinții n-au niciun drept să zică nimic. Să se legalizeze schimbarea de sex la copii fără acordul părinților. Să se legalizeze adopția copiilor de către cupluri de homosexuali. Să se legalizeze avortul până în a 9-a lună. Există și după naștere, mai nou în Statele Unite. Să se legalizeze eutanasieria. Să se legalizeze migrația ilegală a maselor, etc. Și am putea continua ore și ore în șir această litanie a demolării din interior a societății occidentale ex-creștine, a visului american capitalist la care visau românii când se uitau la Dallas. Și mai ales, cum pot unii creștini să militeze în numele lui Hristos pentru aceste legalizări și eliberări de legea lui Dumnezeu și de coerența cu adevărul. Toată lumea e stupefiată. Că mulți din biserici susțin lucrurile acestea. Nu e vorba de păgâni, și de păgâni, dar foarte mulți creștini, și încă creștini cu epoleți. Cum e posibil așa ceva? Ce se petrece de fapt? Și aici vreau puțin să discutăm despre această revoluție în ansamblu și o să folosesc inclusiv analiza pe care o propune Papa Benedict în această carte a lui. După 1992, la câțiva ani după căderea zidului Berlinului, faimosul politolog american Francis Fukuyama, poate ați auzit de el, nu cel care a scris cartea despre ultimul om, da? Anunța entuziasmat și triumfal sfârșitul istoriei, nu apocalipsa, sfârșitul istoriei, adică sfârșitul luptelor ideologice, luptelor între partide. Zice, istoria ca lupta ideologiilor s-a încheiat. Și s-a încheiat cu o lume finală, desăvârșită, bazată pe democrația liberală, care s-a impus după sfârșitul războiului rece. Deci, forma cea mai cizelată de configurarea societății este democrația liberală. Și nu va mai exista una după. Doar aceasta se va finisa. Părea că odată mort comunismul sovietic, lumea putea respira ușurată pentru că ar fi scăpat definitiv de marxism.
și că de acum urma un progres infinit spre bunăstare și pace. Cred că așa am trăit toată lumea anii 90. Și n-a fost nimic mai greșit. Spiritul Dragonului Roșu a supraviețuit distrugerii Imperiului URSS. Egalitarianismul era în anii 90 foarte viu și în ascensiune în lumea occidentală. Sufletul comunismului a ieșit din URSS, odată cu moartea lui, pentru că a intrat deja în structurile civilizației occidentale. Și eu asta vreau să arăt în această noapte, cât mai putem sta treji. La 30 de ani distanță de acel moment critic, gândirea neomarxistă este astăzi pe față dominantă în Occident, cultural, politic, juridic, religios. Cum a fost posibilă această involuție istorică neașteptată? Încă din primele decenii care au urmat și celui de-al doilea război mondial, liderii occidentali ai noii stângi, constatând eșecul marxism-leninismului sovietic, au concluzionat că pentru salvarea ideilor marxiste este nevoie de o reciclare a marxismului clasic, întrucât impunerea materialismului istoric nu a avut sorți de izbândă prin folosirea violenței. Stalin, Ceaușescu, știm povestea, a fost un foarte mare eșec. Pentru a învinge, nu marxismul, pentru a învinge, este nevoie de o sistematică muncă de schimbare a gândirii maselor. Masele nu vor fi câștigate niciodată de partea marxismului prin violența războiului sau prin fobia de securitate. Dar vor putea fi câștigate masele printr-o revoluție culturală, de nuanță marxistă, dar ascunsă. O revoluție care se va petrece de data aceasta nu în afara omului, ci în interiorul omului și nu va fi impusă violent din afară. În Occident, standardul marxist a fost dus mai departe de așa zisa școală de la Frankfurt, care a reinventat revoluția marxistă, dezlegând-o de legăturile cu comunismul sovietic și revizuind doctrina și conceptele marxismului clasic. Potrivit acestor gânditori, Max Horkheimer, Theodor Adorno, Herbert Marcuse, Jürgen Habermas, mai mulți sunt, adevărata și cea mai eficientă revoluție este aceea a gândirii. Și aceasta trebuie dezvoltată într-un mod non-violent și treptat, prin subversia tuturor sferelor culturii. Trebuie doar să avem răbdare. Trebuie doar să pornim procesele, că merg de la sine. Pentru ca în noua societate omul subjugat să nu se mai ridice niciodată împotriva sistemului neomarxist viitor, trebuie să nu-și conștientizeze starea de opresiune. Erich Fromm, unul dintre reprezentanții acestui curent, înțelegea Revoluția ca fiind o înlocuire a unei ordini existente cu o alta mai progresistă. Nu ar trebui de aceea să se aspire la distrugerea imediată și vizibilă a societății occidentale, capitaliste, ex-creștine, ci mai degrabă la modificarea ei treptată din interior. Esența Revoluției marxiste nu constă, spun ei, neomarxiștii, noua stângă, nu constă în comunismul sovietic, care este doar o formă nereușită de aplicare a comunismului, ci, citez, constă în dizolvarea a tot ceea ce poate fi adevăr substanțial. Nu? Am povestit, nu, despre cum modernitatea, postmodernitatea urăște visceral adevărul. Dizolvarea a tot ceea ce ține de ordinul obiectiv. Totul trebuie să fie subiectiv. Păstrarea strict a aspectului evolutiv și subiectiv, în continuă schimbare și autodeterminarea ființelor și lucrurilor. De aceea, adevărată revoluție nu este revoluția de pe stradă, ci modul revoluționar de a gândi lumea ca fiind în mișcare,
dinamică, subiectivă, nu statică și obiectivă. Nimic nu mai este ceea ce este. Totul este în devenire. Tot ceea ce insiste să rămână cum este, că unele lucruri sunt cum sunt, trebuie distruse și înlocuite cu o formă evolutivă a acelui lucru. Tot ce nu devine este periculos, pentru că despre el se poate spune că este ceva. Se poate întemeia un adevăr pe el. Și adevărul, nu spunea Papa Benedict, tocmai am citat, adevărul este în modernitate cel mai mare pericol. Astfel, școala de la Frankfurt a născut un nou comunism, un nou marxism, care a renunțat la violență în favoarea unor metode mult mai eficiente de a se impune. În locul focoaselor nucleare a optat pentru psihiatrie, încorporând teoriile freudiene de înțelegere a comportamentului uman și a evenimentelor istorice și culturale. Toată această mașinărie intelectuală și interdisciplinară de propagandă va servi Revoluției mai bine decât orice altă strategie de conjunctură și cu siguranță mult mai bine decât forța și violența disproporționată folosite de moscoviți. De aceea, când marxismul moscovit s-a prăbușit, noul val al marxismului occidental intelectual era în plin avânt cultural. Actualmente asistăm buimaci, după 30 de ani, la legalizarea noilor cuceriri ale lumii multilaterale dezvoltate pe care am crezut-o defunctă. Sincer, Ceaușescu s-ar simți depășit. El n-a visat chiar așa de departe. Dar ceea ce am prohodit în decembrie 89 nu a fost comunism. N-a fost toată Revoluția comunistă. A fost doar a treia încarnare a acestei revoluții. Concomitent cu nașterea celei de-a patra încarnări, care este revoluția totală din interiorul omului. Dacă prima fază a Revoluției a fost religioasă, nu? Reforma luterană a fost prima fază, însoțită de umanismul renascentist. Dacă a doua fază a fost politică, Revoluția franceză și iluminismul. Dacă a treia fază a fost socioeconomică, marxismul comunist sovietic. Acum asistăm la revoluția totală a celei de-a patra faze, revoluția culturală a marxismului cultural. Revoluția aceasta culturală este vehiculul marii revoluții, menite să înlocuiască vechea ordine creștină, constantiniană, creștinătatea Sfinților Părinți, nu? În curând îi celebrăm pe Sfinții Trei Ierarhi, și să o înlocuiască cu noua ordine fundamentată pe materialismul istoric a noilor arhipărinți ai civilizației morții, au ei Sfinții Trei Ierarhi ai lor, Marx, Nietzsche și Freud. În anii 50-60, Occidentul capitalist se felicita că a reușit să combată geopolitica comunismului sovietic prin generarea unei bunăstări nemai întâlnite a clasei muncitoare. Dacă omul se simte bine, n-are chef de revoluție. Dar a ignorat complet crescânda infiltrare culturală a neomarxismului frankfurtian în propriul teritoriu, la americani acasă. Întrucât occidentalii nu aveau tragere de inimă pentru ideile revoluționare, având conturile din bancă pline și clasa muncitorească nu se simțea deloc asuprită, nu simțea nevoia să facă o revoluție, ideologii școlii de la Frankfurt au fost nevoiți să caute alte resurse de energie revoluționară, să găsească alte categorii de asupriți de către sistemul autoritar care să tânjească să fie liberați. Eu căutat. Bun, clasa muncitoare nu, proletariatul nu. Cine-i subjugat? Cine se simte? Cine vrea revoluție? Una dintre ideile care au prins imediat a fost ideea represiunii sexuale. În noua lume secularist-agnostică, post-creștină, este inacceptabil, zic ei,
ca oamenii să mai fie călcați pe gât cu interdicții în viața lor sexuală, interdicții moștenite de la creștinătatea medievală de mult defunctă. S-au găsit numai decât noi subiecți reprimați, care așteptau eliberarea de sub jugul stăpânitorilor. Cine au fost ăștia? Tinerii și studenții, cărora li se interziceau relațiile prematrimoniale. Cuiva i-a venit ideea asta. Măi, ăștia sunt mai ura din ei, pentru asemenea interdicții, e mai tare decât bomba nucleară a sovieticilor. Herbert Marcuse este cel care a gândit lucrul acesta și l-a și promovat. Ajungem la el un pic mai încolo. Au încercat inițial cu negrii, cu femeile, nu? Feminismul, cu homosexualii, dar pe atunci, e vorba de începutul anilor 60, lumea era încă prea conservatoare și nu le-a mers cu ăștia. Au încercat cu ei și nemergând s-au concentrat asupra tineretului, care trebuiau eliberați de subiectele și comportamentele tabu. În acei ani, ideile utopiilor stângiste radicale s-au răspândit liber în Occident prin, de asta zic, de televiziune și palantire și radio, prin muzică și film, prin industria divertismentului. Tineretul a fost împins conștient de statele seculare, deci nu a fost așa că a venit de la sine, ci a fost gândit de guverne, în brațele primitoare ale hedonismului, libertinajului sexual, drogurilor, hipismului, rock and roll, știți ce a fost. Sosise marea eliberare de vechea lume a bisericii, cu normele ei morale antice. Trupele de rock and roll au devenit noi idoli ai lumii, noua religie. Cu cât erau aceste trupe mai neomarxiste, mai egalitariene, cu atât li se punea la dispoziție stadioane mai mari, megafone mai puternice și mai multe. Astfel, prin film și muzică, industria divertismentului, cu puterea ei nemai întâlnită de seducție și cu sprijinul guvernelor, au dezevangelizat lumea în 2 generații. Ce n-au putut să facă staliniștii, au făcut americanii. The Beatles au fost infinit mai convingători și mai eficienți în răspândirea revoluției anticapitaliste, antisovietice și anticreștine, antiumane, decât toți președinții sovietici cu mașinăriile lor de propagandă la un loc. Melodia Imagine, o știe toată lumea, nu? A martirului noii lumi, John Lennon, este până astăzi difuzată, chiar și în România, cu religiozitate pretutindeni, fără a se mai ține deloc seama că autorul ei, John Lennon, o considera, căutați să vedeți ce o considera, adevăratul manifest comunist. Nu era nevoie să citești Lenin, puteai să asculți Europa Liberă, că se dădea același lucru. Numai vă citesc câteva strofe, să vedeți cât de clar e dacă ai urechi de auzit să auzi. Imaginează-ți că nu există rai deasupra. Noi ne chinuim aici să convingem tinerii că există. Păi dar ce să-i convingi? Că îi dau drumul la radio în mașină și John Lennon spune să-ți imagini... În engleză e mai interesant, nu? Că nu există. Nici iad de desubt. Și mai bine. Fatima afară. Că oamenii trăiesc doar pentru astăzi, că mâine nu există viață veșnică. Imaginează-ți că nu mai există țări. Ștergem granițele. Nimic pentru care să merite să ucizi sau să mori. Deci nu mai există valori puternice. Că nu mai există nicio religie. La revedere creștinismul. Deci nici Epifanus n-a reușit să facă chiar așa. Și toți oamenii trăiesc în pace. Iacă marea minciună. Nu există pace așa. Și lumea va fi una. Exact ce au vrut eleniștii. O unificare a culturii împotriva adevăratei religii.
Imaginează-ți că nu mai există nici proprietăți. Că Ceaușescu n-a visat să nu există chiar nicio proprietate în România. Că toți oamenii fraternizează. Că toți oamenii împărtășesc tot ce-i pe lume. Nu sunt singurul visător și sper că ni te vei alătura și tu. Ca un apostol. Ca un evanghelist. Poate pe comunistul Ceaușescu, unii români îl mai critică astăzi. Dar cine ar îndrăzni oare să-l contrazică public pe semizeul neomarxist și martir John Lennon? Toate acestea nu au fost, cum am spus, procese sociale care au venit de la sine. Pentru a se infiltra în cultura occidentală, eminamente capitalistă, pe vremea aceea, în care lupta de clasă nu mai genera revoluții antisistem, precum cea pașoptistă, din 1800, marxiștii au trebuit să se dedice studierii aprofundate a istoriei omului și a societăților și a motivațiilor acestora, în special a mentalității occidentale. Psihologia, psihanaliza, filozofia, religia, cultura, valorile, principiile, etc. Toate au fost analizate într-un think tank, nu școala de la Frankfurt, pentru că, spuneau ei, nu putea fi făcut subiect revoluționar un om insuficient cunoscut. Nu poate exista revoluție socialistă atâta timp cât omul mai speră și mai crede că prin rațiune va putea soluționa problemele societății. Da? De asta a spus Papa Benedict ce a spus, că ăștia urăsc de moarte rațiunea și adevărul. Deci, nu poate exista revoluție socialistă, asta e școala de la Frankfurt, nu poate exista revoluție socialistă atâta timp cât omul încă mai speră și mai crede că prin rațiune va putea soluționa problemele societății. Revoluția are nevoie de o stare de disperare, nu? De emoție, pentru a avansa. Și dacă această condiție nu există, nu trebuie așteptat să apară criza și disperarea, ci condițiile culturale pre-revoluționare, critice, nu? Trebuie create artificial. Pentru a cuceri masele în anii 60, neomarxismul occidental și-a abandonat temporar pretențiile universaliste, sunt foarte, foarte inteligenți oamenii, le-a spus, noi nu mai vrem să cucerim toată lumea, cum au vrut comuniștii sovietici, întorcându-se spre multiculturalism, concentrându-se pe colective mai mici, formate pe baza minorităților, etnice, rasiale și alte identități mai mici. Pentru a mobiliza masele spre fraternizarea universală, trebuia să li se vorbească despre ceea ce înțelegeau și despre ceea ce contau pentru ele. Dacă nicio emoție nu străzește problema generală a lumii, s-ar putea să trezească o emoție problema propriei identități minoritare. Iar ceea ce înțeleg, ori studiat, ce înțelege fiecare? Ceea ce entuziasmează pe toți este identitatea sexuală, rasială, etnică și religioasă. De aceea, sub pretextul apărării drepturilor minorităților, civile, politice, umane, de care comunismul sau stânga clasică nu se preocupaseră niciodată, frankfurtienii au început să promoveze minoritățile, feminismul, homosexualitatea, ideologia de gen, ecologismul, consumul de droguri în lumea occidentală, antirasismul, etc. Lucruri care ziceai că sunt marginale, nu contează. Abandonând proletariatul ca subiect revoluționar, au reușit să se înfilipeze treptat în toate structurile sistemului occidental, în politica instituțională, universități, școli, etc. Deci astea au fost ferestrele, minoritățile, au fost ferestre prin care au intrat în instituții, vorbind de începutul anilor 60.
Cine citește să înțeleagă ce s-a întâmplat și prin biserică pe vremea aia. Propriu zis, revoluția culturală neomarxistă a școlii de la Frankfurt a început să fie transpusă în practică în Occident în acei ani 60. Și aici revenim la cartea Papei Benedict, pentru că el povestește în această carte cum a trăit el lucrurile acestea. Relatează Sfântul Părinte, citez. Procesul acesta, e vorba de revoluția aceasta care distruge creștinismul și biserica pe zi ce trece. Și noi nu știm ce să facem. Cu cât, zice Părintele, cu cât lucrăm mai mult, cu atât mai puțin. Dar ce se întâmplă aici? Da? Nu mai înțelegi nimic. Procesul acesta a fost inițiat în Germania anilor 60. Atenție, Germania. Toți ăștia pe care i-am citit, toți sunt nemți. Nu am ceva cu nemții, da? Îți deștepți. Da, ăștia toți sunt nemți. Luther, da? Kant, Hegel, Nietzsche, Marx, da? Toți. Freud, toți sunt nemți. De aceea zice Papa, a început în Germania, unde să înceapă? Acolo unde erau ei. De asta Germania și în restructurarea bisericii catolice astăzi sunt în avangardă. Pentru că de acolo a început. Procesul a fost inițiat deci în Germania în anilor 60, odată cu introducerea, atenție, introducerea educației sexuale a copiilor și a tineretului, decretată și susținută de stat. Kate Strobel, ministra Sănătății de atunci, a ordonat producerea unui film cu scop informativ, în care se prezenta tot ceea ce până în acel moment nu putea fi arătat public, inclusiv raporturi sexuale. Iar ceea ce la început era menit doar să informeze tinerii, a fost desigur acceptat ulterior ca o posibilitate generală. Toată lumea poate să vadă. Efecte similare a avut valiza sexuală îngrijită de guvernul austriac. Da? Primea fiecare familie o vălijioară, nu știu dacă știți situația, mai bine să nu o știți, cu de toate acolo, să nu mai trebuiască să meargă la un shop din ăsta că te vede lumea. Îți dă guvernul prezervative, etc. Da? Toate jucăriile de care are nevoie cineva care e un pic dus. Ca să emancipeze. Da? Vedeți asta? Nu vreau să insist pe detaliile astea, ci vreau să insist pe faptul că nu a fost un proces natural. O decadență naturală, cum să zic, a naturii umane. Ci a fost un proces manipulat, intenționat de stat. Când acești ideologi ai școlii de la Frankfurt au reușit să intre în universități și în instituțiile de stat. Filmele cu caracter sexual și pornografic au devenit o realitate, până la punctul de a fi proiectate chiar și în cinematografe. Îmi amintesc și acum, continuă Papa Benedict, cum într-o zi în drum spre Regensburg am văzut o mulțime de oameni așteptând în fața unui mare cinematograf exterior, așa cum se vedea până atunci doar în timp de război, când se aștepta o proiecție extraordinară a unor știri. Deci ceva foarte, foarte important, rarisim. Ce credeți că era? Exact despre ce vorbește Papa. Mi-a rămas întipărit în memorie Vinerea Mare, anului 1970, când ajungând în oraș, am văzut toate coloanele de reclame, știți, coloanele acelea de reclame mari, acoperite cu afișe publicitare, prezentând în format enorm doi oameni complet goi strâns îmbrățișați. Era ceva nemai întâlnit până atunci. Acum noi suntem obișnuiți cu televizoarele, dar pentru ei atunci a fost, mai ales pentru Ratzinger, venind din Roma, a fost un șoc fără seamă. Și și-a dat seama că ceva mare s-a terminat și ceva mare și nou a început. Printre libertățile pe care Revoluția din 68 a vrut să le cucerească, continuă Papa, s-a numărat și libertatea sexuală deplină, care nu mai tolera absolut nicio normă. Înclinația spre violență care a caracterizat acești ani este strâns legată de acest colaps spiritual.
Faptul că pedofilia a fost diagnosticată pe vremea aceea ca fiind permisă și convenabilă, aparține și acest lucru fizionomiei Revoluției din 1968. Deci dacă cineva se întreabă de ce copiii mei, tinerii din casa mea, sunt cum sunt și nu se pot opune valului acestuia de imoralitate, acum știți de unde vine. Este servit de statul propriu-zis, de puterea politică. Putere politică care acuză biserica de intoleranță. Așa s-a reînfilipat revoluția non-violentă a neomarxismului în Occident, ca revoluție sexuală, sub standardul american Make Love Not War. Principalul promotor, și acum să ajungem și la un nume, că l-am pomenit deja, dar merită să știți cine este de fapt, cum să zic, noul Socrate al lumii noastre, noul filozof care a devenit cel mai influent, fără să știe că a devenit cel mai influent și fără să-și propună cineva, dar este cel mai influent. A fost filozoful german Herbert Marcuse, părintele noii stângi și teoreticianul mișcărilor studențești de emancipare din Germania, Franța și Statele Unite. Marcuse, ucenic al lui Freud, este primul care și-a dat seama că sexualitatea reprimată este principala resursă pentru continuarea revoluției de eliberare a omului de sub orice formă de autoritate exterioară sau interioară. Au găsit, cum să spun, energie infinită pentru revoluție. Cu proletarii, ăștia ne lasă în drum într-o zi. Cum se îmbogățesc? Că nu mai au chef de revoluție. Acum au găsit energie infinită și profită de ea la maxim. V-ați întrebat vreodată, cum e posibil ca în clasa a 6-a copiii să aibă acces la pornografie gratis? Deci în orice lume, în orice civilizație, dacă spuneai lucrul ăsta, zicea că ești dus la sanatoriu. Nu numai cu capul. Cum să-i lași la așa ceva? Dar cum e posibil să fie gratis? V-ați întrebat? Cum e posibil? Statul vrea așa. Pentru că astfel îi au pe copii sub control total și le fură toată energia pentru revoluție. Că statul în orice zi poate să spună, nu-i mai voie. Cum se întâmplă în Turcia sau prin alte locuri. Se întâmplă. Acolo unde statul și-a dat seama ce de fapt se poate face cu aceste aparate, a început să-și vină în fire. La noi se face intenționat. Pentru Marcuse, vechiul marxism al luptei de clasă este depășit, întrucât a fost împlinit. Noul stadiu al Revoluției urmărește acum eliberarea nu atât a unei clase de oameni, cât adevărata eliberare a omului de orice porunci și interdicții morale. Împlinirea, zicea el, a naturii creatoare erotice a omului. Pentru ca această eliberare să se poată produce, se permitea orice, inclusiv recurgerea la intoleranță, la violență. Marcuse susținea că realizarea obiectivului toleranței totale necesită intoleranța față de politicile, atitudinile, opiniile predominante și extinderea toleranței, în schimb, la politici, atitudini și opinii care sunt interzise sau suprimate în vremea aceea, anii 60. El pleda pentru toleranța eliberatoare care ar consta în intoleranța față de mișcările de dreapta și prin toleranța față de mișcările de extremă stângă. Adică violență. I-a asmuțit, uitați-vă pe internet la filme, să vedeți, deci documentare, că sunt filmate de atunci. I-a asmuțit pe studenți împotriva guvernului, împotriva profesorilor, i-au dat pe profesori afară de la catedră în timpul cursului. Cu bătaia, nu așa. Știți cum a fost mineriada de i-a bătut pe studenți la noi? Nu, așa a fost în 68 în Paris. I-a bătut studenții pe profesorii de școală veche. Ăștia de aici noi, am mai de mult, erau niște profesori, ăștia au fost bătuți acolo de nu s-au văzut.
Inclusiv Ratzinger a fost bătut. A scăpat așa, la limită, de linșaj și a fugit și a zis ceva mare s-a schimbat, ceva nu-i bine. Și de acolo a regândit tot ceea ce gândise el până atunci. Pentru Marcuse era permisă distrugerea violentă a literaturii oponenților și oprirea cursurilor universitare susținute de reprezentanții vechii culturi, care oprima sexualitatea. Ideile lui sunt cele care au dus la apariția activiștilor gay. El i-a creat, le-a arătat, uite-te, militați pentru asta. Care, instigați de Marcuse, au întrerupt efectiv prelegerile psihiatrilor și au refuzat să tolereze opiniile oponenților lor, militând pentru declasificarea homosexualității ca tulburare mentală. Și au reușit. Au scos afară, complet, din nomenclatorul de boli mentale. Dar eliberarea sexuală nu este totul. În faza actuală, Revoluția țintește la o schimbare structurală, ireversibilă a întregii ordini mondiale la toate nivelele. Procesul de marxizare a Occidentului a înaintat tacit, dar sistematic, până la dizolvarea URSS. Când, după căderea cortinei de fier, relaxarea dreptei, care savura victoria, vai, au căzut comuniștii, da? A fost imediat speculată de noua stângă prin crearea celui mai puternic think tank internațional marxist de după școala de la Frankfurt, Forul de la São Paulo, în Brazilia, 1990, menit să dezbată efectele căderii comunismului sovietic și să genereze noi strategii pentru răspândirea și implementarea ideilor marxiste în Statele Unite prin cultură și educație. De aici s-a născut noua social-democrație, construită pe baze ideologice de stânga, contracultura și corectitudinea politică, inspirată de ucenicii intelectualilor de la Frankfurt. Noul sistem politic propus de ei conține invariabil două partide, ambele de stânga, care sunt prezentate alegătorilor ca false alternative, întrucât ambele sunt în esență materialiste și activ anticreștine, aservite agendei culturale globaliste. În momentele de criză, întotdeauna aceste două partide conduc împreună. Uitați-vă la noi în București, că este exact același lucru. De ce conduc împreună? Pentru că sunt de fapt ambele de stânga. Se înțeleg foarte bine. Ele sunt stânga și dreapta una față de alta, nu pe eșichierul politic propriu-zis. Lucru posibil întrucât actuala dreaptă a migrat pas cu pas pe pozițiile clasice ale stângii. Necesitatea instaurării unei noi ordini mondiale și culturale și morale, eradicând din societate, din legislație, din educație, orice vestigiu rămas din tradiția creștină și din filozofia clasică și realistă, pe care a fost construită vechea ordine. Pentru ei este considerată necesară o ștergere a culturii la modul radical, o distrugere sistematică a vechii culturi și a vechii morale occidentale pentru a face loc noi ere cu adevărat progresiste. Noua stângă urmărește liberarea totală a omului de adevărul despre sine, iar principalul oponent al noii stângi, nu că școala de la Frankfurt este și acum depășită de acest think tank de la São Paulo, care sunt mult mai radicali. Principalul oponent a fost întotdeauna și este și astăzi biserica. Și învățătura e morală care trebuie dizolvată. Numai gândiți-vă, dacă faci mișcare pentru castitate, i-ai pus pe butuci. Nu mai merge nimica. Numai că nu-ți vine tineretul pentru că ne-au pus ei pe butuci. Da? De aceea biserica a fost atacată sistematic și cucerită pas cu pas la noua gândire în multe zone ale lumii, evident în special în Germania. Revenind la începuturile Revoluției Culturale, Papa Benedict relatează:
Pentru tinerii bisericii, vremurile acelea anilor 60, când s-a început Revoluția, au fost unele foarte dificile. El era profesor de cristologie marxistă. Da? Și știe exact ce era în inimile tinerilor catolici. M-am întrebat, continuă, cum ar mai putea tinerii, într-o astfel de situație nouă, sexul liber fără consecințe, să-și dorească preoția celibatară în Occident. Și odată ce și-o doresc, să o mai și acceptă cu toate consecințele ei. Cum e posibil? Cum ar mai fi posibil așa ceva? Prăbușirea larg răspândită a vocațiilor preoțești în acei ani și numărul enorm de demisii din statul clerical au fost o consecință a tuturor acestor procese. Aici, în paranteză fie spus, nu știu dacă v-ați uitat vreodată la cifre și la procente, deci au ieșit din Biserica Catolică cam 1/3 din preoți. Pur și simplu. Așa, în câțiva ani. Numai pe acest motiv, al emancipării sexuale. Dar cum să-mi impună mie biserica să rămân celibatar? Când sunt filmele pornografice gratis, la cinematograf, că nu se mai poate. Mulți au plecat, asta trebuie spus, mulți au plecat din biserică, dar foarte mulți au rămas pentru a impune revoluția din interior. Papa Benedict, în altă parte, deplânge lucrul ăsta. Mai bine plecau. Nu 1/3, să plece 2/3, dar biserica rămânea mai sănătoasă. Continuă Papa, procesul de dizolvare a concepției creștine despre morală a cunoscut o radicalitate nemai întâlnită vreodată în istoria bisericii. Dizolvarea concepției creștine despre morală. Această dizolvare a autorității doctrinare a bisericii în materie de morală a avut repercursiuni în diferitele sfere ale vieții bisericii. În mai multe seminarii s-au format cluburi de homosexuali, care au acționat mai mult sau mai puțin deschis și care au schimbat total și definitiv climatul din seminarii. După Conciliul Vatican II, continuă Sfântul Părinte, criteriul principal pentru numirea noilor episcopi era de acum, mai presus de toate, conciliaritatea. Termeni prin care se puteau înțelege foarte multe lucruri diverse. În multe părți ale bisericii, de aceea, sentimentul conciliar era de fapt înțeles ca o atitudine critică sau direct negativă față de tradiția în vigoare până în acel moment, care trebuia acum înlocuită cu o nouă relație radical deschisă cu lumea. Și dau un exemplu. Sper să nu vă șochez, dar trebuie cunoscute aceste lucruri pentru a înțelege gravitatea situației și pentru a înțelege de ce la sfârșit o să întreb cu Papa Benedict ce-i de făcut. Că ceva îi de făcut. Nu ca să salvăm noi lumea și biserica, să ne mântuim noi. Un episcop care a slujit anterior ca rector, de pildă, s-a hotărât să arate seminariștilor filme pornografice, probabil cu intenția de a-i face mai capabili să reziste unor comportamente contrare credinței. Vă imaginați în ce sens. Deci i-a dus la film, dacă toți se duc. Cum te aștepți acești tineri, când ajung preoți, să nu militeze pentru căsătoria preoților, cel puțin? Cine i-a stricat? Păi cine i-a dus la film? Mă rog, cine a făcut filmul, da? Și cine i-a dus la film? Au existat episcopi individuali care au respins tradiția catolică în ansamblu ei, urmărind să dezvolte în eparhiile lor un fel de, în ghilimele, catolicitate nouă, modernizată. Închei citatul din Papa Benedict. Acum, pentru biserică, adoptarea acestei mentalități, vedeți că este din interior o presiune, asta arată Benedict, o presiune de a ne da în rând cu lumea, cu Revoluția din 68.
Pentru biserică, adoptarea acestei mentalități, atot deschisă, conciliaristă, nu? Împăciuitoare, atot permisivă, atot non-discriminatorie, atot inclusivistă, este o catastrofă, e sfârșitul. A face parte din biserică, știm noi, nu? A fi primit, inclus, încorporat în biserică, pretinde înainte credință și o formă de viață conformă cu credința. Însă, în noua paradigmă, credința este cea care se adaptează nevoilor inclusiviste ale comunității. Deci, cine vrea să intre în biserică, nu se adaptează el regulilor din biserică, ci el vrea să intre în biserică și biserica trebuie să-și facă un examen de conștiință ca să se adapteze, să se schimbe, să-l poată primi fără ca el să se schimbe. Pentru ca lucrul acesta să funcționeze, este însă nevoie de o transformare structurală a bisericii. Și exact lucrul ăsta se urmărește sistematic. Și vă dau un exemplu foarte simplu și clar, pentru că noi am mai vorbit într-o altă conferință despre acest teolog, Karl Rahner. Pentru că el o spune deschis. Astăzi noi doar trăim punerea în practică a ceea ce el visa. În 1972, nu? La câțiva ani după 68, Karl Rahner a scris o broșură intitulată, surpriză, Transformarea structurală a bisericii ca sarcină și ca șansă. Biserica, în viziunea lui Karl Rahner, pentru a putea supraviețui în noua lume de după 68, trebuie să treacă printr-o transformare structurală, proces în care să fie, atenție, declericalizată, să nu avem preoți, democratizată, să nu mai este ierarhie, deschisă și cu ușile mereu deschise, nu se referă, o să vedeți, că să aibă adorație perpetuă să vină lumea să roage, structurată pornind de la bază, ecumenică și mai ales să nu mai fie moralizator. Acum, din aceste caracteristici, mă opresc la 2-3 ca să ne înțelegem. Și folosesc un alt filozof contemporan italian, Stefano Fontana, care le descrie într-un volumaș apărut recent. Biserică deschisă, da? Biserica veche e închisă, e obtuză, da? Biserica viitorului va fi o biserică deschisă. Dar nu deschisă în sensul pastoral, în sensul că deschisă să ajute pe toți oamenii care apelează la ea. Asta e în sensul nostru. Ci deschisă doctrinar. Adică să nu mai aibă învățături închise, definitive, dogmatizate. Tot ce a fost închis de Sfinții Părinți și de concilii trebuie să fie și restul să fie desfăcut. Da? Cine vrea să-și scoată piciorul, să și-l scoată. Mie nu-mi plac papucii ăștia din biserică, vreau cu alții. Dezlegați-mă, eliberați-mă. Potrivit lui Rahner, ortodoxia, nu în sensul de biserică ortodoxă, da? Ortodoxia în sensul de doctrină corectă, ordinea, claritatea, sunt toate caracteristici ale unei secte. Dar cum biserica nu este o sectă, marginile ei nu trebuie să fie niciodată clare și definite. Biserica trebuie să fie deschisă și în ceea ce privește doctrina ortodoxă, deci corectitudinea doctrinei. Biserica evanghelică a apostolilor, nu în sensul de Calvin, dar în sensul de biserica reîntoarsă la Evanghelia autentică, citesc din Rahner, este cea în care se poate spune orice și în care se poate exprima public tot ce vrei. Închei citatul. Exemplele lui Rahner cu privire la ce ar însemna o biserică deschisă nu pot fi mai actuale decât sunt astăzi. Zice Rahner, mie nu mi este clar de ce divorțații după ce s-au recăsătorit nu pot să fie readmiși la sacramente dacă își trăiesc a doua căsătorie cu fidelitate. Ați auzit problema asta undeva? Deci în 72 el zicea că el nu înțelege de ce
nu se poate împărtăși un divorțat recăsătorit. Apoi întreabă, tot așa, nu mi-e clar de ce noi nu am putea să considerăm că duminica nu este nici de cum o poruncă stabilită cu valoare perenă de către Dumnezeu pe muntele Sinai. Deci, să nu mai stăm lumea să vedem duminica la biserică. Sau, nu-mi este clar ce variante de libertate, de ce opțiuni ar putea să aibă un creștin în ceea ce privește avortul. Lui nu-i convenea că nu-i permis. Păi dar n-am spus că în noua biserică totul-i permis? Da? Asta îl dura pe el, nu? Așadar, deschis înseamnă nu că să ai porțile bisericii deschise să vină lumea, ci înseamnă că fiecare face ce vrea. 2. Biserică structurată de jos, de la bază. Biserica viitorului, susținea Raner tot în 72, va fi o biserică care se va reconstrui pe sine de jos în sus și va fi rodul liberei inițiative de asociere. Da? Nu este că episcopul întemeiază o parohie, îi dă preotului niște străzi și preotul are acei enoriași care au fost botezați și care îi revin pentru pastorație. Da? Nu va mai fi așa, ci va fi o asociație de asociații creștine. Însăși parohiile, continuă Raner, se vor transforma în această direcție. Când se va ajunge în acest punct, comunitatea de bază, da? Nu mai este parohie, comunitatea de bază va putea alege singură un cap potrivit care să o conducă din interiorul ei. Și pe acest cap să se ducă să-l prezinte episcopului ca fiind președinte crescut în sânul comunității și înzestrat cu calitățile necesare pentru astfel de slujire. Și acest ales al comunității, vedeți că nu mai este episcopul care numește preotul. Și acest ales al comunității va putea primi valid hirotonirea, chiar dacă este căsătorit. Deci, gata cu celibatul în Occident. Comunitatea de bază, adaugă Raner, va putea propune nu doar un bărbat căsătorit ca președinte, ci și o femeie. Da? Gata cu clerul masculin. Zice el, citez, nu văd niciun motiv pentru a da un răspuns negativ la această problemă, nu? Că femeie, președinte în loc de preot, bărbat, ținând cont de starea societății de astăzi și mai ales de cea de mâine. Adică de-a noastră, că noi suntem mâinile lui. 3. O biserică care nu mai moralizează, care nu mai face morală nimănui. Apropo, părintele, că e tot insistă, da? Nu face parte din noua biserică. Poate că în zilele noastre mulți credincioși vor fi rămas surprinși că cei mai mulți păstori nu găsesc de cuvință să intervină în privința unor legi care lovesc cu forță în principiile fundamentale, nu ale legii creștine, ale legii morale naturale, cum e, de exemplu, avortul. Da? Nu prea se face scandal pe subiectul ăsta. Nu? Și lumea poate rămâne așa, ori părintele nu-i bine, ori ce e aici, că ceva nu-i bine. Nu e o raritate ca în Occident episcopii și preoții parohi să nu vadă cu ochii buni pe acei creștini care se zice despre ei, își încoardă mușchii în public pentru apărarea unor principii non-negociabile. De ce? Explicația se găsește tot în paginile lui Raner de acum mai bine de 40 de ani. Morală fără moralizare. Pentru Raner se moralizează atunci când normele de comportament sunt proclamate în mod aspru și pedant, cu indignare morală, în fața unei lumi imorale, fără a conduce efectiv la o experiență interioară omul,
care, în lipsa acestei experiențe interioare, nu poate să fie obligat să facă ceva. Deci tu nu poți să-i spui nimic. Dacă el nu a ajuns singur la acea convingere interioară, tu ești un Hitler că îi impui lui o normă din exterior. Nimeni nu se poate substitui conștiinței omului semizeu postmodern. Cine suntem noi să judecăm? Nu te zicem niciodată nimic despre nimeni, să ne vedem noi de treaba noastră. Atunci în biserică, tot ce ține de morală se pune deoparte. Aici Papa Benedict continuă cu vreo 5 pagini explicând cum teologii din vremea aceea, germani, încercau să explice că biserica, de fapt, nici n-ar trebui să aibă o morală proprie. Ar putea să o dezolvăm de tot și ar fi lumea mult mai fericită și biserica la fel. 4. O biserică în care toți pot fi incluși. Pentru un creștin clasic, cum suntem noi, a fi integrat în biserică presupune a crede în adevărurile pe care le transmite biserica, a te supune legilor bisericii, a primi sacramentele bisericii, a fi călăuzit de păstorii ei legitimi. Cei din afară pot fi integrați doar printr-o convertire, care presupune renunțarea la erorile doctrinare, nu? Acceptarea credinței catolice, și pocăința pentru păcatele săvârșite. Noi așa știm, nu? Eu așa știu de la bunica sau din cărți. Dar în noua mentalitate, omul, persoana umană, este o valoare absolută în sine, dincolo de doctrina și moralitatea lui. Nu contează ce gândește, că neexistând adevărul, nu contează ce gândește. Că zici tu că, sau că ce biserica, sau că o zis biserica mai de mult, sau că o zis Biblia, că nu-i bine ce gândește. Dar nici nu contează. Și la fel nu contează ce face. Pentru că persoana este valoare în sine, separat de ceea ce știe și de ceea ce face. De aceea trebuie să fie acceptat omul așa cum este, fără a îi se cere să se convertească mai întâi. Oricine are o atitudine simpatetică față de Evanghelie poate activa liber în biserică. E destul numai să zică și eu vreau să fiu creștin. Nu-l mai întreb nimic. L-ai botezat, poți să-l pui și preot. Există planuri de a introduce în societate și chiar în biserică elemente care nu sunt asimilabile bisericii, pentru că sunt străine. Dacă se încearcă așa ceva, atunci întregul organic, trupul bisericii, nu numai că nu ar reuși să le integreze, dar odată cu includerea lor ar risca să se dezintegreze. Se caută deci o integrare paradoxal dezintegrantă. Păcătoșii publici care nu se pocăiesc nu pot fi readmiși în viața bisericii așa cum sunt, fără a răni grav corpul eclezial. Însă dacă acest lucru s-ar întâmpla, ca elemente străine, acestea nu numai că nu ar reuși să se integreze în comunitate, dar ar dezintegra-o, provocând inevitabil scandal și respingere din partea membrilor încă sănătoase ale corpului eclezial. Vă dau un exemplu, ca să nu fie numai teorie. În urmă cu 2 luni, episcopii germani, tot germani, au anunțat o schimbare structurală de paradigmă printr-o relaxare a restricțiilor impuse până atunci angajaților bisericii care se declară homosexuali sau sunt divorțați, recăsătoriți. 800.000 de laici angajați are Biserica Germaniei. Până în punctul respectiv, până acum 2 luni, ți se cerea ca în public să te arăți creștin prin doctrină și prin mod de viață. Deci, dacă ești divorțat, recăsătorit, nu poți să ai acces la anumite funcții în biserică, chiar și laic fiind. La fel dacă ești un practicant homosexual. Noua legislație înseamnă că
De vreme ce în trecut angajații laici trebuiau să fie de acord cu un cod moral, acum astfel de probleme de moralitate sunt privite ca o chestiune strict privată. Iar biserica, în calitate de angajator, nu le va acorda nicio atenție. Citez: spațiul intim al vieții private, în special relațiile și intimitatea, nu sunt supuse evaluării juridice, precizează noua lege. Și adaugă că diversitatea în instituțiile bisericii constituie o îmbogățire. Ăsta cu îmbogățirea este un alt cuvânt vrăjit. Și că toți angajații pot fi reprezentanți ai iubirii necondiționate a lui Dumnezeu și, prin urmare, ai unei biserici care slujește poporul, nu pe Dumnezeu, poporul, indiferent de misiunile lor specifice, indiferent de originea lor, de religia lor, de vârsta sau de handicapul lor, de sexul sau identitatea lor sexuală, ce se declară că sunt, sau de modul lor de viață, că îl considerăm noi moral sau imoral, nu contează. Documentul se încheie cu concluzia că, atâta timp cât aceste persoane aduc o atitudine pozitivă, cum zic tinerii de astăzi, un vibe pozitiv, și manifestă deschidere față de mesajul Evangheliei, respectă suficient caracterul creștin al instituției. Episcopii germani au descris această reformă legală ca fiind, citez, o schimbare de paradigmă în care se părăsesc cerințele dure în privința stilurilor de viață și a modurilor de viață private și o reorientare înspre valorificarea diversității. Deci asta înseamnă că de acum în biserică, la ei, la noi încă suntem pe coordonate mai vechi, da? La ei se poate face absolut orice. O astfel de biserică a tuturor convertiți și neconvertiți îi va putea îngloba pe toți oamenii, pentru ca nimeni să nu se simte exclus. Mai puțin pe cei care rămân la metodele pastorale clasice, bimilenare. Ăștia nu, cu ăștia nu se poate. Ăștia cu intoleranții, intoleranța. Pentru că odată incluse elementele diversității, incompatibile cu învățătura și morala catolică, aceștia, ca minoritate discriminată, vor pretinde să li se facă dreptate pentru mileniile de discriminare și să li se acorde lor mai multă atenție, mai multe funcții decât celorlalți. Asta se întâmplă în toate instituțiile astăzi, nu numai în biserică. Peste tot se întâmplă lucrul ăsta. În orice instituție, în orice corporație, astăzi se impune feminismul și drepturile LGBT. Nu li se dă numai după procent. Avem, nu știu, în firmă 50% femei, 50% bărbați. Femeilor trebuie să li se dea mai multe funcții de conducere pentru că au fost discriminate 4.000 de ani, 7.000 de ani, nu știu, de când e Universul. La fel și cu celelalte minorități. Toate trebuie să fie acum recompensate cu funcții în plus, cu autoritate în plus. Odată așezați pe poziții de autoritate, aceștia îi vor acuza pe cei care nu susțin inclusivismul și atitudinea permisivă de păcat împotriva umanității și a milostivirii creștine. Și astfel, paradoxal, dragostea pentru diversitate duce la marginalizarea sau chiar excluderea creștinilor din propriile biserici. Astfel se va naște ceea ce numesc ei a treia biserică. După ce am avut prima biserică constantiniană, a doua biserică a Contrareformei, vom avea acum a treia biserică, Marea Biserică a Porților Deschise și a multidiversității curcubeu. Nu e așadar nicio mirare că Papa Benedict notează, la sfârșitul acestui capitol din care m-am inspirat, zice: nu cred că este lipsit de importanță să amintesc faptul că în destul de multe seminarii, studenții prinși citind în cărțile
Dar el era un reacționar de acum. Erau considerați nepotriviți pentru preoție. Cărțile mele erau ascunse ca fiind literatură dăunătoare, periculoasă și se puteau citi numai pe sub masă. Închei citatul. Deci dacă Papa spune despre el, care a fost acuzat că e prea liberal, că nu se putea citi în seminarii propriile lui cărți, atunci despre alții un pic mai vocali, da? Mai moralizatori, la ce ne putem aștepta? În concluzie, că aici am terminat, în concluzie, vreau să închei tot cu Papa Benedict. El întreabă, bun, în situația asta, ce facem? Ne luăm cu mâine de cap, fugim la munte, ce facem? Da? Și el stă, aici este scris textul acesta înainte să moară, stă și se gândește ce să spună creștinilor care sunt în vâltoarea asta, că el s-o retras. Și zice așa, și de ce am ales să spun lucrul ăsta? Pentru că el spune că salvarea este Euharistie. Întoarcerea la o evlavie euharistică autentică. Da? Și vreau să spun cu cuvintele lui. Da? Zice, ce trebuie să facem? Trebuie oare să ne hotărâm să construim o altă biserică, nu, a treia biserică, reforma asta structurală, pentru ca să putem ajusta lucrurile, să le facem înapoi cum trebuie să fie? Păi acest experiment a fost făcut deja și este un răsunător eșec. Se referă la Germania, da? La situația din Germania. Și atunci se întoarce la esențial. Numai iubirea și ascultarea față de Domnul nostru Iisus Hristos ne pot arăta calea cea dreaptă. Să încercăm, deci, în primul rând, să înțelegem într-un mod nou și profund ce a vrut și ce vrea Domnul de la noi. Pentru că adevăratul antidot la tot răul din lume este numai unul, acela de a ne arunca cu totul în brațele iubirii dumnezeiești. Puterea răului se naște din refuzul nostru de a-L iubi pe Dumnezeu. Oricine se încredințează însă iubirii lui Dumnezeu este răscumpărat. Faptul că încă nu suntem răscumpărați ține de incapacitatea noastră de a-L iubi pe Dumnezeu. A învăța să-L iubim pe Dumnezeu este așadar calea spre mântuirea tuturor oamenilor. De aceea mai întâi să ne amintim că primul dar fundamental pe care ni-l oferă credința constă în certitudinea că Dumnezeu chiar există. O lume fără Dumnezeu nu poate fi decât o lume fără sens. Pentru că de unde vin toate câte există? În orice caz, lumea, dacă n-ar exista Dumnezeu, ar fi lipsită de fundament spiritual. Ar exista pur și simplu și atât. Ar fi lipsită de orice scop și de orice sens. Nu ar mai exista criterii de bine și de rău. Prin urmare, doar cel puternic ar fi valoros. Puterea ar deveni atunci singurul principiu al lumii. Adevărul nu ar conta pentru că nici n-ar exista. Doar dacă lucrurile au un fundament spiritual, numai dacă existența lor este dorită și gândită de Dumnezeu. Doar dacă există un Dumnezeu creator care este bun și dorește binele, viața omului poate avea sens. O societate în care Dumnezeu este absent, o societate care nu-L mai cunoaște sau îl tratează ca și cum n-ar exista, este o societate care își pierde criteriul. În timpul nostru a fost inventat motoul Dumnezeu a murit. Când Dumnezeu moare într-o societate, am fost asigurați că abia atunci devine societatea liberă. În realitate, moartea lui Dumnezeu într-o societate înseamnă și sfârșitul libertății omului. Pentru că sensul care oferea orientare omului a murit și el.
pentru că lipsește criteriul care ne arată direcția, care ne învață să distingem binele de rău. Societatea occidentală actuală este o societate în care Dumnezeu este absent din sfera publică și pentru care nu mai are nimic de spus. Și din acest motiv este o societate în care criteriul și măsura omului se pierde din ce în ce mai mult. În unele locuri, uneori devine brusc perceptibil că a devenit că că răul a învins și distruge omul. Avem cazul pedofiliei. Teoretizată, am povestit deja de la Marcus, da? El spune că pedofilia este acceptabilă. Teoretizată nu cu mult timp în urmă, ca fiind complet acceptabilă, s-a răspândit între timp din ce în ce mai mult. Și acum, noi, șocați și scandalizați, recunoaștem că li se fac lucruri copiilor și tinerilor noștri care îi amenință cu distrugerea din interior. Că acest lucru s-ar putea răspândi și în biserică și printre preoți, trebuie să ne șocheze și să ne scandalizeze într-un mod deosebit. Cum să reacționăm? Prima sarcină care trebuie să apară din constatarea acestor răsturnări morale din vremea noastră, nu? Tot ce am povestit de până acum. Prima sarcină este aceea de a începe din nou să trăim cu Dumnezeu, întorși la Dumnezeu din toată inima, cu ascultare față de El. Mai presus de toate, noi înșine trebuie să învățăm din nou să-L recunoaștem pe Dumnezeu ca fundamentul vieții noastre și să nu-L lăsăm deoparte, tratându-L ca și cum ar fi Dumnezeu un cuvânt gol. Și dă exemplu, că aici sunt numai credincioși. La ce se referă? La Euharistie se referă. Un exemplu concludent este modul în care este tratată astăzi Sfânta Euharistie. Scăderea participării la celebrarea duminicală a Euharistiei arată cât de puțin suntem capabili noi, creștinii de astăzi, să valorizăm, să evaluăm măreția darului care constă în prezența reală a lui Iisus Hristos înviat. Euharistia astăzi a fost retrogradată la un simplu gest ceremonial. De pildă atunci când se consideră că bunele maniere moderne sau postmoderne ar impune distribuirea împărtășaniei tuturor oaspeților prezenți la o ceremonie religioasă, cu ocazia unei nunți, a unei înmormântări, a unui festival, la toată lumea, nu simplu cineva că a fost exclus. Faptul că cei prezenți, pur și simplu pentru că sunt prezenți, ar avea dreptul să primească Sfântul Sacrament, arată că împărtășania astăzi este văzută doar ca un gest ceremonial. Nu mai este ceea ce a spus Biserica Catolică că este. Dacă ne întrebăm ce e de făcut în biserică astăzi și în lume, este clar că nu este nevoie să inventăm o altă biserică nouă, a noastră, făcută de noi, oameni. O biserică făcută de noi, oamenii, ar fi una fără speranță, disperată. Dimpotrivă, ceea ce este necesar este reînnoirea credinței în realitatea lui Iisus Hristos dăruită nouă în sacramentul Euharistiei. Ați auzit? Mai citesc o dată. Deci, asta este antidotul. Am zis, la Revoluția Sexuală este mișcarea pentru castitate. Le-ai luat benzină, nu mai poți să facă nimic. Le-ai luat mingea, nu mai poți să joace fotbal. Aici spune, la tot ceea ce se întâmplă în biserică, este necesară, nu o restructurare a bisericii, de jos, de sus, de nu știu, ați văzut ce zice Runner și ce se întâmplă astăzi, ci este necesară reînnoirea credinței în realitatea lui Iisus Hristos dăruită nouă în sacramentul Euharistiei. Trebuie să facem tot ceea ce ne stă în putință pentru a proteja
de abuzuri darul Sfintei Euharistii. Ați auzit ce a zis? Și dă un exemplu care pe mine pur și simplu când am citit m-a făcut să cad pe jos. Și m-am tot gândit, oare să-l spun, să nu-l spun. Și m-am hotărât să-l spun pentru că numai astfel putem să înțelegem realitatea de astăzi, realitatea așa cum o vede Hristos. Cred că ați înțeles că acest papa a fost un om sfânt, nu? După cum vorbește. Parcă, eu am citat 80% din el, parcă vorbește un sfânt. Nu caută nu știu câte explicații. Iubirea de Dumnezeu, credința, Euharistia, întoarcerea lucrurile simple, clare, pe care poate să facă oricine. Nu trebuie să fie mare teolog și Karl Rahner ca să se întoarcă la Dumnezeu. Da? Spune, de un exemplu despre cum este distrusă credința în Euharistie în copii. O tânără fetiță care slujea la altar ca și ministrantă mi-a povestit odată, pe când eram vicar parohial, că un preot o abuza sexual în biserică și în timpul abuzului recita aceste cuvinte, în timp ce o abuza. Acesta este trupul meu care se dă ție. Și continuă papa, ca este citat din ceea ce spune papa. E evident că acea fetiță nu mai poate asculta cuvintele consacrării fără să simtă, într-un mod teribil, toată acea suferință pe care a simțit-o în timpul abuzului sexual. De aceea trebuie urgent să implorăm iertare de la Domnul. De ce se întâmplă lucrurile acestea? Se întreabă papa. De ce s-a ajuns la aceste păcate atât de șocante? Prin aceste păcate, continuă Benedict, diavolul are un plan. Vrea să ne convingă că toți oamenii din biserică sunt răi și nu merită încredere. Nu trebuie să-i credeți cu cateismul, cu decalog. Îi acuză alături de păcătoși, care există, că doar se vede că există, și pe sfinți, așa cum l-a acuzat pe Iov înaintea lui Dumnezeu. Vrea să ne convingă în ultimă instanță că permițând aceste lucruri, Dumnezeu nu este bun și vrea să ne îndepărteze de El. Acuzația împotriva lui Dumnezeu de astăzi se concentrează în primul rând pe discreditarea Bisericii lui Hristos în ansamblu și astfel mizează distanțarea noastră de biserică. Ideea unei biserici mai bune creată de noi înșine, nu că situația este așa, atunci lumea se gândește, hai să o restructurăm din temelii. Ideea unei biserici mai bune, că ar fi mai bune una creată de noi înșine, atenție, este de fapt o propunere a diavolului, cu care diavolul vrea să ne îndepărteze de Dumnezeul cel viu, folosind o logică mincinoasă, în care noi prea adesea cădem prea ușor. Nu! Nici astăzi biserica nu este formată numai din pești răi și din buruieni. Biserica lui Dumnezeu este și astăzi instrumentul prin care Dumnezeu ne mântuiește. Este extrem de important să opunem minciunilor și jumătăților de adevăr ale diavolului tot adevărul. Da, există păcat, există rău în biserică,
Dar și astăzi încă există în Sfânta Biserică, care este indestructibilă. Chiar și astăzi, în lumea asta de după 68, există mulți oameni care cred cu adevărat în Dumnezeu. Mulți care suferă și iubesc cu umilință și în care ni se arată adevăratul Dumnezeu. Dumnezeul care ne iubește. Chiar și astăzi Dumnezeu își are martorii săi în lume. Trebuie doar să ne deschidem ochii, să-i vedem și să-i auzim. În procesul împotriva diavolului, Iisus Hristos este primul și autenticul martor al lui Dumnezeu, primul martir, care de atunci a fost urmat de nenumărați martiri. Iisus a fost acuzat de același lucru, blasfemie, da? Gândiți-vă pentru ce a murit Iisus. Biserica de astăzi este ca niciodată o biserică a martirilor și astfel o mărturie a Dumnezeului celui viu. Fie că este vorba de martirii din Asia, din Africa, fie că este vorba de mărturisitorii din Europa, care sunt măcelăriți moral în propriile biserici de creștini, superior sau inferior, nici nu contează. Ce e de făcut? Ce a făcut Hristos? Ce a făcut Hristos? S-a revoltat? A făcut revoluție în Israel? Nu, s-a urcat pe cruce. Dacă privim în jurul nostru cu inimă vigilentă și ascultăm pretutindeni printre oameni simpli, dar și în altele ierarhii ale bisericii, putem găsi astăzi martori care cu viața și cu suferința lor sunt în continuare încredințați lui Dumnezeu. Cine ar cunoaște istoria bisericii bine, știe că tot timpul așa a fost. Doar că acum lucrurile sunt duse la paroxism. Închei cu o concluzie a lui Benedict. Soluția lui Dumnezeu. Soluția lui Dumnezeu nu este reforma structurală a bisericii. Asta e a diavolului, o spus-o Papa. Victoria lui Dumnezeu, soluția lui Dumnezeu este crucea. Zelul lui Matatia, amintiți-vă ce am spus la începutul prelegerii despre frații Macabei. Matatia care a zis că nu se supune regelui, nici stânga, nici dreapta, nu cedează, după aceea tăia cap. Da? Și am spus, prima parte este bună, a doua parte nu i-a cerut-o Dumnezeu. Aia a fost zelul lui exagerat. Și comentează Benedict, zelul lui Matatia nu este forma în care s-a exprimat zelul creștin. Zelul autentic își are forma lui esențială în crucea lui Iisus Hristos. Iisus n-a tăiat nimănui cap. A permis să fie El omorât, deși era Dumnezeu. Să nu uităm că miza acestei lupte pentru adversar nu este decât aparent adevărul. În realitate, miza este dominația, stăpânirea sufletelor și a resurselor dintr-un teritoriu. Diavolul i-a șoptit lui Iisus, toate mi-au fost date mie și le dau cui vreau. Iisus a învins ispita dominației politice, exterioare, structurale. Pentru că fiind cuvântul lui Dumnezeu, El învinge prin forța cuvântului, prin puterea de convingere. Că zice Origen, zice, păi nu degeaba e cuvântul lui Dumnezeu, pentru că nici El nu poate să convingă. Iisus știe că nu poate însă învinge pe nimeni care nu vrea să se lase convins de adevăr. Vă amintiți, a fost chiar săptămâna aceasta care ați urmărit Evangheliile. Atunci nici eu n-am să vă spun nimic. De unde a venit Ioan? Nu știm. Atunci n-am să vă spun nimic. Iisus nu poate convinge pe nimeni, deși este cuvântul lui Dumnezeu, cel mai convingător, dacă cineva nu caută adevărul. Societatea modernă nu caută adevărul, caută puterea și dominația politică. Iisus nu are nimic de spus
celui care nu caută adevărul în afară de cruce. Orice societate care se opune adevărului, mai repede sau mai târziu devine totalitară și profund intolerantă. Dar victoria credinței universale nu se poate realiza pe calea lui Matatia, pe calea violenței, care până la urmă ce a obținut? Restaurarea regională a unui stat și un templu care va deveni peșteră de tâlhari. Și se poate obține această victorie definitivă numai rămânând în Isus, rămânând în comuniune cu Isus cel răstignit. Teologia crucii este răspunsul creștin la chestiunea libertății și a violenței. De altfel, chiar și din punct de vedere istoric, încheie Papa, creștinismul și-a câștigat toate victoriile numai datorită celor persecutați și niciodată când s-a alăturat persecutorilor. Să ne ajute Bunul Dumnezeu să redescoperim credința, Euharistia și crucea. Și asta este calea cea dreaptă a mântuirii. Lăudat să fie Iisus!